Vă mulțumesc mult că m-ați invitat și că am devenit un fel de mijloc fix în contabilitatea evenimentului dumneavoastră, pentru faptul că am, într-adevăr, multe amintiri plăcute din trecut, din anul 2000, când am venit la Cluj ca să înființăm o companie de IT. Și o să vă spun numai o singură mică poveste, dar foarte relevantă. Și anume, am scris prima factură de export de servicii de IT, practic, și am încasat primii bani la o bancă din Cluj. Nu știu câți bani au venit, din Germania, probabil. Și doamna de la bancă m-a chemat la bancă și mi-a zis, domnule, dacă vreți să vă dăm banii ăștia, trebuie să ne aduceți documente. Ce documente doriți? Păi CMR-ul, scrisoare de trăsură pentru export. Zic, ce CMR? Păi de la TIR. Nu aveți CMR-ul, după cum ați urmărit exportul? Pentru că eu nu pot să vă dau banii dacă nu aveți CMR, scrisoare de trăsură, camionul, când a plecat, când a ieșit din vanul, șapii la vână. Nu puteți să vă dăm banii ăștia. Și am zis, doamnă dragă, dar voi face ocupăm cu totul altceva. N-a înțeles nimic, doamna, și am zis, mergeți la vamă. Știți unde e vama, domnul? Acolo e în Mărăști. Mergeți și luați, treceți din Mărăști cu ștampila de la vamă, cu CMR-ul, scrisoare de trăsură și vă dăm banii. Așa am început cu prima factură de servicii de IT export în Cluj în anul 2000. Desigur că am trecut prin foarte multe. Și am văzut foarte multe și mă bucur mult să văd oameni tineri care vor duce această istorie mai departe. Pentru că trebuie să duceți mai departe. Este o istorie care este supusă în momentul de față unor presiuni mari, pentru faptul că trebuie să ne reinventăm modele de business. Modelul de business actual, pe care îl avem marea majoritate a companiilor, tinde să meargă spre apus. Și trebuie să ne facem lecțiile, să ne pregătim pentru a deschide calea următorilor 10, 15, 20 de ani. Fiindcă sunteți în Cluj deja 20-30 de mii de IT-ști, dacă luăm sectorul primar, secundar și terțiar. Și ar fi mare păcat să pățim în Cluj, cum au pățit orașe precum Bratislava sau Praga sau Budapesta sau altele, care și-au rezolvat problema prin reducerea semnificativă a volumului și prin migrarea industriei din alte parte. Eu cred că spiritul inovativ românesc, eu cred că universitățile din Cluj, prin calitatea învățământului, eu cred că alte aturi care avem noi inclus, spre exemplu, lumea, sistemul medical privat care există, clinicile universitare private, noi putem construi aici un ecosistem care să ne ducă în viitor. Avem toate ingredientele necesare, avem tineri, avem antreprenori tineri, avem start-up-uri. Trebuie să înțelegem că felul în care noi am câștigat bani în trecut, cu marjă, chiar vorbeam acum am o vizită de la Volkswagen, aveam o marjă de 50-60%. Puteai să-ți finanțezi creșterea business-ului. Astăzi, cu același model de business, nu mai poți face nimic. Zero. Astăzi trebuie să vii cu un model complet nou. Și noi, companiile care suntem în piață, care am rezistat din ultimii 20 de ani și am crescut și am devenit tot mai mari, noi trebuie să dăm un exemplu întregi industrii prin felul în care reușim să ne transformăm propriile afaceri, astfel încât să devenim niște competitori puternici pe piața europeană și internațională și în următorii 10, 15, 20 de ani. Vă mulțumesc!